Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ați venit, dragii mei, la etalarea pentru anul 2025. Înainte să vorbim despre etalarea în sine, vreau să fac anumite precizări din punct de vedere astrologic, ce înseamnă anul 2025 pentru toți, da? Pentru noi toți, nu doar pentru balanțe. Anul 2025, din punctul meu de vedere, este un an de tranziție, la fel cum a fost 2024. Multe planete importante, grele, nu grele ca complicate, ci greu de înțeles, da? Cu vibrație, cu energie greu de înțeles, vor schimba macazul, să zicem așa. Pluto a schimbat deja macazul, a trecut în Vărsător, a ieșit din Capricorn și în Vărsător, timp de 20 de ani, va încerca să ne schimbe concepțiile, viziunea despre viață, gândirea și așa mai departe. În 2026, Neptun și Saturn încep un nou ciclu, au dat, da? Vor termina toată roata zodiacală, pentru că în momentul de față se află în zodia Peștilor. Și în 2026 vor intra definitiv în semnul Berbecului, ceea ce înseamnă un nou ciclu al acestor două planete. La alte zodii n-am spus, am uitat sau cel puțin n-am băgat de seamă, dar la Fecioară am spus și voi spune în continuare la fiecare zodie până la finalul zodiacului. Jupiter părăsește zodia Gemeni și va intra în semnul Racului. Uranus va părăsi Taurul și va intra în zodia Gemeni. Așadar, avem 5 planete care își schimbă vibrația, să zicem așa, vor intra în alte elemente și de aici acest an 2025 ca un an de tranziție, da? Vom vedea ce se va întâmpla. Asta am avut de spus din punct de vedere astrologic, nu voi spune mai mult. Etalarea va fi una generală în care vom vorbi, bineînțeles, despre toate ariile vieții. Așa cum v-ați obișnuit cu mine, dacă vă plictisește acest gen de etalare, îmi spuneți în comentarii și voi încerca să fac altfel etalările. Vom vorbi despre vibrația anului, despre energia ta, despre iubire pentru cei singuri, cei care aveți o relație, despre sănătate, despre bani și așa mai departe, da? Un pic din fiecare. Vom scoate, avem foarte multe seturi de cărți, avem și oracole din care vom scoate mesaje la finalul acestei etalări și voi scoate câte 3 cărți din fiecare set, 3 cărți pentru fiecare arie în parte. Începem în primul rând cu vibrația anului. Această etalare este valabilă pentru cei care aveți soarele și ascendentul în balanță doar. Pentru cei care aveți luna sau Venus, nu, pentru că este o etalare pe foarte mult timp, da, pe un an de zile și aceste două planete, să zicem așa, se mișcă foarte repede și nu le includem. Așadar, dacă aveți luna sau Venus în balanță și vreți să vedeți, poate o să vă servească la ceva, dar nu, aș spune că nu la foarte mult, da? Bun, hai să vedem. Vibrația anului 2025 pentru voi, dragii mei. Care va fi vibrația anului 2025 pentru balanță? Avem Cavaler de monede. În primul rând, un prim mesaj pentru voi este încet, dar sigur vei ajunge departe. Așadar, anul 2025 ca vibrație vine cu hai să numim lentoare, dar nu acea lentoare de blocaj, ci acea lentoare binevenită în care lucrurile trebuie să făcute într-un anumit ritm, da? Încet, dar sigur. Va trebui să te adaptezi pentru că doar așa vei ajunge departe, încet și sigur. Următorul mesaj pentru tine vine de la cartea Temperanța, care vine și spune: renunță la limitările autoimpuse. Tu știi ce limitări ai. Analizează-le. Aici avem o persoană care are în mână o ceașcă de cafea, iese abur din ea, stă
stă cu fundul pe mobila din... Hai să zicem că e mobila din bucătărie, nu are importanță, că e din sufragerie. Are în mâna cealaltă un pahar de apă, pare a fi. Într-o mână are ceașca de cafea, într-o mână are paharul cu apă și ne arată o dezvoltură la această persoană. E ca și cum nu se simte limitată. Uite, are două chestii, una într-o mână, una într-o mână, stă cu fundul pe mobilă, nu pe un scaun sau pe un fotoliu. Așadar, nu are limite această persoană. Renunță și tu la tot ceea ce îți autoimpui să nu faci. Acest an este despre asta pentru tine. Un alt mesaj vine de la 7 de cupe și spune așa: nu toate opțiunile mărețe care ți se vor oferi vor fi opțiuni mărețe pentru tine. În anul 2025 probabil că vei avea diferite opțiuni, se vor face diferite oferte, că sunt în iubire, că sunt pe plan financiar, că sunt anumite planuri pe care tu le ai, nu are importanță. Nu toate aceste opțiuni sunt bune pentru tine sau nu sunt atât de wow. Da. A ieșit și la Fecioară acest mesaj. Nu știu dacă aveți de-a face cu o Fecioară sau dacă aici vorbim despre planete pe care tu le ai în zodia Fecioară. Așadar, vibrația anului 2025 este despre a încerca să observi sau să fii atent, să evaluezi într-un fel sau altul opțiunile pe care le vei avea în acest an, să îți depășești toate limitările pe care ți le-ai impus în ultimii ani și să fii perseverent ca să poți să ajungi mai departe decât ai putut ajunge până în 2025. Foarte frumoase mesaje. Hai să vedem care va fi energia ta, cum te vei simți tu în acest an, în ce energie vei vibra tu. Pentru balanțe, care va fi energia lor în anul 2025? Ui, ok. Regina de foc, regina de bâte. Avem așa, următoarele mesaje: inteligent, exuberant și determinat. Cuvântul determinat, perseverent, l-am simțit și în Cavalerul de Monede, în prima carte care a ieșit. Inteligent, exuberant. Foarte interesant. O combinație foarte interesantă. E ca și cum aici nu ești doar o energie de foc, pentru că regina de foc, regina de bâte, o avem aici. Este o amestecătură de energie, îmi vine să spun, în tine, în acest an. Foc, pământ și aer. Inteligența ține de mentalitatea noastră, sau de spade, să zicem așa. Aici avem bâte și determinarea vine din monede, din a face. Energia ta este una în care tu poți să ai acces total la mentalul tău, să-ți dai voie să gândești liber, să nu te mai simți împiedicat. Dacă tu vrei să gândești într-un fel, nu da voie nimănui să-ți schimbe părerea despre tine. Acum, aici avem mesajul determinat. Nu e vorba de a gândi într-un fel sau altul, așa gândesc eu că pot și nu mă scoate nimeni din ale mele. Nu, aici sunt limitările tale care trebuie să le depășești, da? Pe care ți le autoimpui. Aici e vorba ca tu să fii într-un fel sau altul conștient într-o energie de creștere, într-o energie de egoism, într-o energie de nepăsare de ce spun alții despre tine. Da? Asta simt aici să transmit. Poate foarte mulți dintre voi ați devenit deja foarte, hai să spunem așa, de neatins de ceea ce spun ceilalți despre voi și asta este foarte bine. Mă bucur să văd acest aspect dacă deja sunteți în această energie. A sărit o carte care este Asul de Spade și ne spune că ne vorbește despre inspirație, comunicare și adaptare. Ești pe drumul de readaptare. E ca și cum
trebuie să treci de la limitări la nelimitări, la o nouă, nu neapărat o nouă personalitate, ci o nouă vibrație din punct de vedere personal. Da? A fi mai nepăsător, a te lăsa ghidat doar de inspirația ta, de intuiția ta, a ști să te adaptezi tuturor momentelor sau tuturor evenimentelor care vor veni către tine și a fi mai comunicativ, dar comunicativ într-un fel exuberant, da? Într-un fel modern, așa îmi vine să spun. Foarte interesante mesaje vin pentru voi. 8 de spade avem aici, 8-ul de aer. Dubii către tine însuți. Nu, aici vorba despre a renunța la limitările astea pe care le ai. 8-ul de spade este o carte a limitării. Nu avea... E momentul să nu mai ai dubii în ceea ce te privește. Ești o persoană inteligentă, ești o persoană comunicativă, ești o persoană care vrea să facă lucruri, care vrea să se lase văzută așa cum este. De ce să crezi că nu e ok? Să-ți dai voie să fii cum vrei să fii. Confuzie și liberul arbitru. Astea sunt mesajele cu care vine această carte. Mie vine să spun, nu te mai lăsa băgat în ceață de alții. Nu mai asculta gura târgului, îmi vine să zic. Tu trebuie să ai propria părere despre tine. Și să-ți bagi în cap odată că ești o persoană inteligentă și că meriți să te comporți sau că ar trebui să te comporți așa cum îți iese, exuberant, da? Nu ieșit din context, nu vorbim despre asta, ci cu curaj. Dă-ți voie să te exprimi mereu așa cum îți dorești, având grijă, bineînțeles, pentru că asul de spade, să nu uităm, eu întotdeauna spun, asul de spade, spada are 2 tăișuri. Ce cale de comunicare sau ce cale de exprimare folosești? Aici e vorba despre a conștientiza anumite aspecte la tine, pentru că dacă vorbim despre acea exuberanță, nu-mi pasă că fac rău, aici nu e despre asta. Da? Tu alegi ce crezi despre tine, ce spui despre tine, ce spui despre alții, cum comunici cu ceilalți. Alegi corectitudinea, dreptatea care ți este guvernatoare, să zicem așa, sau alegi dubiile, alegi indecizia, alegi confuzia, alegi să nu spui anumite lucruri sau alegi să le spui într-un mod urât. Depinde de tine. Tu ai toată puterea și inteligența să-ți folosești liberul arbitru, să faci și să te comporți, da? Așa cum crezi tu. Alege calea dreaptă, îmi vine să spun. Asul de spade este asul adevărului. Alege calea corectă pentru tine, fără să fie în detrimentul tău. Atenție, aici 8 de spade este o carte pe care noi ne autocomplacem, să zicem așa, nici nu știu dacă e corect în românește, într-o zonă limitantă, limitativă. Nu te mai limita. Aici, acele limitări autoimpuse despre care vorbeam mai devreme. Eu aș spune că energia ta este una cu o mare putere de strălucire dacă tu alegi să strălucești, dacă tu alegi să te arăți, exact așa cum îți vine, fără să faci rău. Despre asta vorbim, da? Și pentru că ceea ce... Ok, câteodată alegem să nu facem rău altora și ne facem nouă rău. Nici asta, da? Deci hai să încercăm să fim corecți și coerenți, să nu fie în detrimentul tău, dar nici să nu fie dureros pentru alții. Spuneți adevărul tău în această perioadă, în acest an, încearcă să fii pus pe a rezolva lucruri, nu pe a te încătușa sau a te limita sau a rămâne într-o zonă care nu te lasă să crești mai mult. Nu te autolimita în ceea ce te privește pe tine
ca energie și ca om. Cam asta e ceea ce simt să transmit. Hai să vedem din punct de vedere financiar. Cum îți va merge din punct de vedere financiar în anul 2025. Cum îi va merge balanței din punct de vedere financiar în 2025? Ok, o carte a vrut să sară și avem Cavalerul de Monede. Cavalerul de Monede este o carte de construcție, să spunem așa. Acea perseverență este o carte care se repetă. A fost prima carte din vibrația anului 2024 și aici ca și cum același lucru ți se spune și pe plan financiar. Încet, dar sigur vei ajunge departe. Un nou proiect care poate are nevoie de multă determinare din partea ta, să nu te abați de la drum, să nu te lași influențat, rămâi pe acest drum, chiar dacă poate vezi că nu funcționează așa cum tu ți-ai dori, dar e ca și cum cu perseverență și determinare ajungem acolo unde vrem să ajungem. Pentru unii dintre voi poate fi un nou job, de ce nu? Un nou proiect. 8 de monede, eforturi. Este un an de eforturi pentru voi din punct de vedere financiar. Poate ar trebui, sau nu că ar trebui, poate unii dintre voi veți fi ghidați către a face cursuri de specializare și așa mai departe pentru un nou drum din punct de vedere financiar pe care voi vi-l doriți. Și avem justiția. Aici aș spune că este vorba despre echilibru financiar. Echilibru financiar pe care ți-l vei recupera cu eforturile tale. Depinde de tine cât de multe eforturi depui, depinde de tine cât ești determinat, depinde de tine cât ești încrezător în tine că vei putea să ajungi la acel echilibru financiar. Determinarea și eforturile nu te vor părăsi, să zicem așa, în acest an, dar va fi pentru un soi de echilibru și abundență. În aceste de cărți, cartea Justiția, o avem ca și cum arată aici, are niște saci de, bine, saci nu sunt, mai repede niște găleți, să zicem așa, aici are cartofi, habar n-am, aici are fructe, da, fructe, flori, aici ca și cum are de toate, nu-i lipsește nimic. De ce? Pentru că această persoană a fost determinată, a depus multe eforturi, a făcut lucruri cu mâna ei, foarte atentă pe detalii, a știut, dacă vorbim despre un proiect, a ști să fii foarte atent pe detalii, ce-mi lipsește în proiectul ăsta, mă apuc și fac. Și azi fac un pic, mâine fac un pic, mâine fac și mai mult, da? Și așa mai departe. Încet, încet ajungi la o măiestrie aici. Cartea Justiția în același timp ne spune cum îți așterni, așa dormi din punct de vedere financiar. Dacă tu întârzi într-un fel sau altul să depui eforturi, adică ești delăsător, pentru că poate fi, Cavalerul de Monede poate fi delăsător, da? Ca energie, mă refer. Dacă tu în proiectul tău ești delăsător, faci azi ceva și mai faci peste o săptămână, nu e ok, pentru că nu vei culege roadele stabilității financiare așa. Este cu eforturi, este cu determinare. În fiecare zi fac un pic, da? Nu o dată pe săptămână, ci în fiecare zi. Șlefuiesc și șlefuiesc acest drum material pe care vreau să-l apuc, în așa fel încât ca din mâna mea să iasă, pentru că aici avem cartea maestrului, maestrului nu a ucenicului, celui care face prin repetiție, face din ce în ce mai bine un anumit lucru. De aia se numește cartea șlefuitului sau șlefuirii. Atenția pe detalii este foarte importantă. Cam asta e din punct de vedere financiar. Foarte interesant, nu? Bun. Din punct de vedere al relațiilor sociale, am introdus și această categorie pentru că este foarte important să vedem cu ce gen de persoane ne vom înconjura sau vom socializa în 2025. Hai să vedem tot ce înseamnă relații sociale pentru tine. Cum arată relațiile tale sociale în 2025? Ok, multe cărți au vrut să
încerce să se întoarcă, dar erau prea multe. Hai să vedem. 3 de uite. Steaua, wow. Și luna. Primele 3 luni a anului 2025 cred că vor fi esențiale pentru tine din punct de vedere social. Pentru unii dintre voi ori veți călători în primele luni ale anului, ori veți cunoaște persoane de departe, poate de ce nu și pe internet, nu neapărat pe calea personală, să zicem așa, face-to-face. E posibil să existe posibilitatea ca pentru unii dintre voi să vă împăcați cu persoane din trecut. Dacă voi sunteți plecați în străinătate sau, mă rog, vreți să plecați în străinătate, acolo vorbim despre a cunoaște oameni noi. Indiferent că pentru unii dintre voi, oamenii noi pe care îi veți cunoaște în primele 3 luni de zile sau în primele 3 luni de zile după ce faceți o călătorie, ar putea să fie. Pentru alții dintre voi, dacă vă întoarceți acasă, veți recupera o relație de prietenie cu cineva din trecutul vostru cu care probabil ați fost certați sau ceva de genul. Vorbim despre o împăcare cu cineva în momentul în care ori te duci înapoi în România, ori, de ce nu, poate acel cineva cu care ești certat, ar putea să fie, este într-o altă țară și te va căuta într-un fel sau altul. Caută împăcarea cu tine cineva. Eu aș spune să-i dai oportunitatea acestei persoane. Pare că este sinceră. Când apare steaua, diminuează energia lunii. Luna este ceață, luna este păcăleală, luna este iluzie, dar cartea Steaua este o carte a astralului. Luna este o carte a trecutului. Și aici avem intuiție, aici avem o viziune clară a lucrurilor pe care luna încearcă să ni le ascundă. E ca și cum ce a fost, a fost. Încearcă să dai o oportunitate acestei persoane. Nu cred că va fi la fel ca în trecut. Dacă nu vorbim despre persoane din trecut, vorbim despre, după cum am spus, persoane noi. Viața ta socială se schimbă. Nu va mai fi cum a fost până acum. Așteaptă-te la lucruri sau la persoane, hai să le numim așa, misterioase, ciudate într-un fel sau altul, nu vor fi peculiare. Nu știu dacă există, cred că da, există și în românește peculiar. Persoane cu o viziune de viață diferită, persoane care te pot ajuta să-ți schimbi și tu viziunea în același timp. Vizionari, noi vizionari în viața ta vor intra, da. Hai să vedem, din punct de vedere al iubirii, pentru cei care aveți o relație, să vedem cum arată anul 2025 pentru balanțele care au o relație. 6 de spade, frumos, 7 de monede și Marea Preoteasă, ok. Și aici vedem, pentru unii dintre voi, depășirea unei perioade complicate în relația voastră. Poate că complicăciunea a venit din cauza așteptărilor. Unul dintre voi avea prea mari așteptări de la celălalt, care probabil nici măcar nu le spunea. Era doar așa. În interiorul ei, această persoană, partenerul tău, sau poate tu erai aici, se poate citi viceversa, bineînțeles, cineva avea așteptări de la celălalt și nu se împlineau niciodată așteptările astea și a îngreunat foarte mult relația voastră.
N-a fost o perioadă ușoară, poate 2024. Și aici vorbim despre cel care avea foarte multe așteptări, a învățat ceva de acolo. Și-a dat seama că degeaba, nu că degeaba are așteptări, ci că nu poate să aibă așteptări pe care să le, hai să zicem așa, să le țină pentru el, în secret. Așteptările trebuie spuse. Îmi doresc asta de la tine, îmi doresc, nu știu. Aici e vorba despre a vorbi, a nu mai ține în voi ceea ce vă doriți de la partenerul de viață, ceea ce vă doriți de la relația voastră. E momentul să depășiți momentul așteptărilor ascunse. E momentul să începem să dezvăluim așteptările care le avem. 2025 este anul în care se poate face posibil, se poate face vizibil așteptările fiecăruia dintre voi doi. Pentru a termina cu incertitudinea, pentru a termina cu agitația. Aș spune că este o vibrație foarte bună pentru voi din punct de vedere emoțional. Bun, hai să vedem pentru cei singuri cum va arăta anul 2025 din punct de vedere amoros, dacă apare cineva în viața voastră și cum va fi acea persoană în cazul în care putem să o descriem într-un fel sau altul ca energie, da? Pentru balanțele singure. Wow, împăratul! Pași de bâte și 6 de bâte, foarte interesant. Pentru unii dintre voi poate apărea aici o persoană, dar poate fi inclusiv energia ta. Hai să spunem că pentru unii dintre voi e posibil să apară o persoană. La capătul cărților avem turnul, o revelație. Vorbim despre o persoană care ar putea să fie foarte libertină, ea pare foarte structurată. Poate fi foarte libertină și destul de egoistă, aș spune. Poate că este o persoană cu o poziție socială foarte bună, este o persoană de succes și își permite anumite libertăți. Nu știu dacă neapărat putem să vorbim de faptul că poate ajunge la narcisism, dar egoism cel puțin există aici. Acum, într-un fel sau altul ți se spune, atât timp cât tu ai o structură bună de personalitate, tu vei ști ce faci. O vei lua ca pe o aventură sau o vei lua ca pe un cel. Tu vei ști ce își dorește inima ta, da? Într-un fel sau altul. Dacă nu vorbim despre o persoană, dar este foarte posibil să apară această persoană, poate fi un berbec pentru unii dintre voi sau un scorpion. În cazul în care nu vorbim despre apariția unei persoane, aici poate fi atitudinea ta față de iubire sau față de a intra într-o relație. Tu poți fi o persoană foarte stăpână pe tine și să spui, eu sunt bine așa cum sunt, n-am nevoie să mă leg la cap. Aici există ideea de libertate foarte mare. Mă simt bine, nu-mi trebuie. Nu e vorba de a refuza iubirea, e vorba de a fi, într-un fel sau altul, coerent. Da? Dacă tu ești sigur pe tine că vrei să rămâi singur, atunci este foarte ok așa, te văd fericit, te văd super ok. Dar dacă îți dorești o relație, încearcă să vezi dacă nu cumva este doar comoditate pentru tine. Singurătatea în care te complaci, dacă vrei. Aici e vorba de a te pune în lumină, aici e vorba de a te lăsa, de a te expune. Nu dintr-o poziție de nonșalanță, vezi? Aici avem acest împărat stă aici pe... E foarte nonșalant și dezvolt. Aici ți se cere să fii exuberant,
atractiv, să te pui în lumină într-un fel sau altul, dar să nu fie prea mult. Împăratul este foarte nonșalant și e ca și cum nimeni nu se poate apropia de tine când ești în această energie. Încearcă să te observi dacă, din punct de vedere emoțional, dai voie cuiva să intre în tine, pentru că împăratul este o mare structură. Și e posibil ca tu, structura pe care ți-ai format-o, din punct de vedere al celor din exterior care ar putea să fie posibil parteneri de viață, să fii foarte, n-aș spune agresiv, dar să fii foarte, să-i privești de sus și nimeni nu o să se apropie pentru că, na, aici e vorba de o certă disciplină pe care trebuie să ți-o asumi. Nimeni nu vrea să se apropie de un înfumurat, de exemplu, nimeni nu vrea să se apropie de cineva care se vede că are o certă privire dominantă, așa, te uiți în ochii persoanei și intimidezi. Împăratul intimidează. Da? Încercați să vă observați, pentru că dacă vreți cu adevărat o relație de succes, aici trebuie să existe o anumită joacă, da? Adică să fii dispus să intri în jocul iubirii, nu să fii tu cel care face cărțile în jocul iubirii. Da? Foarte interesante mesaje care se transmit aici. Da. E vorba să vezi ceva. E momentul să conștientizezi ceva la tine în ceea ce privește ori poziția pe care tu o ocupi, ori persoanele care intră în viața ta. Dacă te atrag persoanele dominante, mare grijă aici, pentru că e posibil să intri într-o relație cu cineva care te va domina. Încearcă să-ți recuperezi libertatea, să nu intri în relație, ci tu să fii de la început, de la bun început, cumva să pui piciorul în prag, să lași clar celelalte persoane că nu cauți o relație în care să existe un șef și un subaltern. Despre asta e vorba aici. Tu trebuie să știi să-ți spui punctul de vedere, să faci față, pentru că aici persoana asta, insist, dominantă, poate fi egoistă, poate fi foarte înfumurată, dar e ca și cum și te vei simți mult mai mic decât această persoană, mult mai mică tu, și aici e vorba despre a ști să faci față, da? Implementează-ți această energie de putere, și eu știu cine sunt, nu doar tu poți să fii un nonșalant și eu merit să fiu cineva aici, nu să fiu eu sclavul și tu stăpânul. Da? Încercați să rămâneți cu această imagine, pentru că se transmit multe mesaje. Unii dintre voi vă puteți să vedeți pe parcursul acestui an dacă va exista această poziție de dominare a unuia și de sclavitate, să zicem, sau sclavism al celuilalt. Mare atenție, nu e despre asta. E vorba despre, trebuie să existe egalitate și succes pe ambele părți. Avem un 6. 6 înseamnă echilibru. 6 de bâte. Cum tu vrei să fii în centrul atenției și eu vreau să fiu în centrul atenției. Ok, cam asta e ceea ce pare că vor să ne spună aceste cărți despre cei singuri. Bun, hai să vedem cum va arăta zona sănătății. Această persoană poate fi un lider, poate că este pe picioarele ei această persoană, poate are o afacere proprie sau mai multe afaceri. Vorbim despre o persoană înstărită, nu neapărat din punct de vedere financiar, dar este o persoană care se vede așa că e ca și cum când intră e un macho alfa, da? O femeie alfa, în momentul în care intră într-o cameră, o umple. Și de aia spun că este momentul să faci față acestui gen de persoană, impunându-ți, dacă vrei, propria strălucire și tu. Da? Cam asta e. Despre asta e vorba aici.
Da. Persoană elegantă, da? Hai să vedem. Elegantă, cultă ar putea să fie inclusiv. Să vedem din punct de vedere al sănătății. 2025 pentru balanțe. Rege de cupe. 6 de bâte din nou. Se repetă 6 de bâte aici. Foarte interesant. Și 7 de spade. Wow. Ok, aveți grijă pentru că unii dintre voi din punct de vedere sufletesc, emoțional, vă veți da foarte, hai să spunem așa, veți da o imagine foarte ok și nu e tocmai așa, este o mască. Lăsați măștile, dragii mei. Pentru că aici e ca și cum tu îți sabotezi sănătatea singur. Pentru că din punct de vedere emoțional nu ești ok. E posibil pentru unii dintre voi să vorbim despre o depresie. Da? Ai suferit foarte mult din punct de vedere emoțional. Nu neapărat că vorbim din iubire. Nu știu, uite, ți-a fost foarte greu în această viață, s-au întâmplat foarte multe evenimente, lucruri care te-au pus la pământ într-un fel sau altul, dar tu ai învățat să construiești o mască și să arăți fața frumoasă, fața bună a vieții tale, ca și cum, da, domne, mi s-a întâmplat o grămadă de lucruri, dar sunt foarte bine. Dar tu de fapt ești în depresie. Tu îți faci foarte mult rău singur aici. Lasă măștile. Pentru că aici e vorba despre sănătate, aici e vorba despre, în momentul în care eu mă uit la mine și văd, băi, nu sunt bine, nu m-am făcut bine, da? Nu m-am vindecat aici. De ce să nu lupt să mă vindec și să lupt pentru a scăpa de măștile mele, nu să lupt pentru a arăta că, vai, Doamne, ce bine sunt. Dar eu pe dinăuntru sunt copt. Eu pe dinăuntru, Doamne, iartă-mă, cine știe câte boli am sau, nu știu, zic și eu o chestie. Na. Eu aici simt mult depresie aici, da? Pentru că spadele sunt gândurile noastre cu care ne măcinăm și aici vorbim despre cupe, care vorbim despre sufletul nostru care e măcinat și automat vorbim despre o depresie, da? Deci încercați să nu mai mascați nimic. Făceți-vă, luptați pentru a vă face bine voi, punându-vă pe voi, inima voastră, gândurile voastre, sufletul vostru este foarte important să-și recupereze liniștea odată pentru totdeauna. Să rămâi împăcat cumva că ceea ce faci, faci pentru tine, nu faci ca să arăți nimănui nimic aici. De ce ai nevoie de o mască? De ce să îți faci rău cu conștient sau cu propria știință, voință, numește-o cum vrei tu, de ce să-ți faci rău singur, intenționat ție, pentru a arăta altora că, vezi, Doamne, tu ești bine în viața ta? Nu! Nici nu trebuie să te duci și să spui în lumea întreagă am depresie. Nu e despre asta. E vorba despre luptă pentru vindecarea ta. Da? Nu pentru altcineva, nu pentru altceva. Pentru tine. Ai nevoie de terapie, îmi vine să spun. Unii dintre voi aveți nevoie de terapie. De ce? Pentru că nu sunteți bine din punct de vedere al maturității emoționale. Da. Nu e pentru toată lumea, dragii mei. Alții dintre voi în acest an 2025 este anul determinării și a luptei personale pentru a, hai să spunem așa, a câștiga bătălia cu gândurile tale prăpăstioase, gândurile tale negative, a câștiga bătălia cu apăsarea sufletească în ceea ce privește persoanele din exteriorul vostru care v-au mințit, v-au manipulat, v-au furat, v-au păcălit. E vorba aici despre luptă. În 2025 balanța trebuie să lupte pentru a
rezolva problemele cu niște persoane care le-au făcut rău. Aș spune că poate a existat o furăciune pentru unii dintre voi. Ați fost furați și vi s-a pus pe inimă, între ghilimele mă refer. V-ați îmbolnăvit din cauza unor persoane sau a unei persoane care, într-un fel sau altul, v-a făcut foarte mult rău. Aici, 7 de spade, merge tot timpul în secret, face pe la spate, fură, semnează fals, sunt multe lucruri urâte pe care 7 de spade le face. Și aici este vorba despre luptă împotriva acestor persoane sau luptă pentru a scoate din viața ta aceste persoane, ca și cum n-au existat niciodată ca tu să poți să te recuperezi din punct de vedere al sănătății. Nu va exista o vindecare pentru cei care vă regăsiți în această variantă dacă tu nu lupți să scoți din viața ta acele amintiri sau persoane, dacă e nevoie să le scoți fizic, adică să le pui piciorul în prag și să spui până aici ți-a fost cu mine. Na. Pentru că aici e vorba despre în detrimentul meu, eu mă îmbolnăvesc și tu ești așa, mergi prin lume și furi pe toată lumea. E ca și cum demaschează acele persoane ca tu să poți în sfârșit să intri în procesul de vindecare. Da, nu știu pentru cine este acest mesaj, dar există. Da. Bun. Hai să vedem. Pentru alții dintre voi poate să fie o vindecare falsă, atenție. Vi se spune, nu știu, vi se dau niște rezultate și vă zice, a ieșit totul super bine, nu e niciun fel de problemă și tu să te culci pe urechea asta, așa, de rezultate benefice și să nu te mai duci să-ți faci analize. Din când în când, periodic vorbind, sau cel puțin aici avem numărul 7, dar nu e vorba despre din 7 în 7 luni, e vorba din, nu știu, uite, iau cum vrei tu, 7 săptămâni dacă știi că ai avut o problemă de sănătate gravă, din 7 în 7 săptămâni, du-te și cere analize, ca să nu te lași cumva așa, dormind pe ureche și să te trezești că nu e tocmai așa cum s-a spus. Da. Bun, hai să vedem. Mesaje de la acest oracol pentru voi. Să vedem ce alte mesaje trebuie să ascultați pentru anul 2025. O călătorie, vezi? Am simțit eu o călătorie aici pentru unii dintre voi. Ai toate răspunsurile. Dacă vrei să faci acea călătorie, tu știi dacă vrei să o faci sau nu. Tu știi dacă e bine sau nu pentru tine. Tu cunoști răspunsul. Nu ai nevoie de mai mult. Gândește înainte de a judeca. Foarte frumos mesajul ăsta, e foarte interesant. A judeca ce înseamnă? Nu neapărat să acuzi pe cineva, este și de a gândi, da? Înainte să te gândești prea mult, poate, la o călătorie și să cauți nod în papură sau să cauți, nu știu, habar n-am, piedici. De ce să nu faci acea călătorie? Gândește un pic mai mult, pentru că răspunsurile deja le ai. Nu neapărat să vorbim despre o călătorie. Aici, pur și simplu, am simțit ideea unei călătorii pentru unii dintre voi. Dacă e vorba de a judeca pe cineva sau a judeca o situație, gândește-te un pic așa, e vorba despre un fel de empatie. Gândește un pic ce înseamnă dacă tu ai fi judecat în același context. Tu știi foarte bine răspunsul. Și ultimul mesaj, sunt așa, nu simt când iau cărțile astea, am impresia că sunt mai multe cărți deodată, dar nu. Aripi avem aici, mesajul, și spune așa, niciodată nu ai avut nevoie de aripi pentru a zbura. Aici nu vorbim despre a te arunca de la etaj, aici vorbim despre faptul că e vorba despre o încredere foarte mare în tine însuți. Tu știi foarte bine că poți să ajungi departe, da?
Primul mesaj care a ieșit în această etalare este încet, dar sigur vei ajunge departe. Acest mesaj vine să întărească acel prim mesaj. Nimeni, e ca și cum nimeni nu te-a ținut niciodată pe loc. Doar tu, limitările tale, într-un fel sau altul, te-au ținut pe loc să ajungi unde vrei. Nu ai nevoie și n-ai avut nevoie niciodată de aripi ca să poți să zbori. Tu știi ce înseamnă pentru tine acest mesaj. Hai să vedem încă 3 mesaje de la acest oracol. Foarte frumos ce văd aici. Foarte psihologică etalarea voastră. Iubire de sine. Ai nevoie să te faci bine tu, din punct de vedere sufletesc. Da, și la zona sănătății am văzut același lucru și la zona cu energia ta am văzut același lucru. E o probă sau o provocare pentru tine. Da, poate că nu ți este ușor să mergi doar către tine, către iubirea de sine. Poate nu ți este ușor să te faci bine. Dar e vorba de a intra în joc, de a o face, de a începe procesul și a te bucura. Aici este mesajul bucură-te. Bucură-te de proces pentru că o faci pentru tine. Trebuie cumva să-ți intre în cap că ceea ce faci pentru tine. Nu te mai uita la celălalt. Balanța are foarte mult tendința să facă pe plac sau are foarte mult tendința să fie totul bine pentru toată lumea. Acum nu mai este despre toată lumea. Acum este vorba doar despre tine. Trebuie să înveți și jocul ăsta. De aia balanța este așezată pe axa berbec-balanță. Balanța are nevoie să învețe de la berbec să fie o persoană bine construită din punct de vedere emoțional. Nu te poți lăsa în detrimentul tău să faci pentru alții ceea ce tu, adică tu îți faci rău ție, da? Deci nu trebuie să mai faci asta. Învață că e despre tine. Viața asta e despre tine. Tu ai venit singur pe această planetă, la fel ca mine, la fel ca oricare dintre noi. Trebuie să înveți că trebuie să știi să fii bine cu tine. Și atunci, în jurul tău, bineînțeles că se schimbă toată vibrația, toate lucrurile, toate persoanele, cei care trebuie să plece din viața ta vor pleca. Nu va trebui să-i dai tu afară. Așa funcționează. Eu vorbesc din proprie experiență, da? Cam asta e, dragii mei. Un an interesant, aș spune. Cel mai interesant an pentru, din punct de vedere personal, vorbesc, da? Pentru voi este. Nu mai am altceva. Eu vă doresc un an minunat. Vă doresc să intrați în această provocare care este despre voi. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.